za Arabia, zaka, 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 za Arabia, zaka, zaka. Christy Spider, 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 Christy Spider. Arabia, zaka, zaka, Arabia, Arabia, zaka, zaka, Arabia, Arabia. Attention, un homme de la mine. Zac, Arabia, zaka, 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 Arabia, nu ne trece nimeni, da, Arabia. Ios! E o forță în cartier, ăștia sunt frații Spider, da. Arabia, nu vă trece nimeni, da. Ce frăție n-apăroană ne cântă cu foc salamza. Arabia, asta e frăția mea, Arabia. E o vorbă în cartier, ăștia sunt frații Spider, da. Arabia, nu vă trece nimeni, da. Arabia. Și nu dăm pas înapoi, vine tot și după noi, da. Arabia, zaka, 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 zaka. Volum și noapte. Hai de vali, vali, te-ai jucat cu banii. Hai pe cineva, e Cristi puterea ta. Hai mai dolciule, hai că ai valoare. Cu Vali și Cristi n-au valoare toți banii. Una, două, introducerea. Cine sunt frații Spider, da. Arabia, nu vă trece nimeni, da. Arabia, vă trece nimeni, da. Ce frăție n-apăroană băieții lui Marian, da. Arabia, zaka, zaka, Arabia, Arabia. Ce frăție n-apăroană ne cântă cu foc salam, da. Arabia, zaka, zaka, Arabia, Arabia. Nu dăm un pas înapoi, vine tot și după noi, da. Arabia, zaka, zaka, Arabia, Arabia. Hai mai dolciule, că ai valoare. Cucumetrii tăi, care sunt ca frații tăi. Hai mai Mariane, haide că ai valoare. Spider senior,